Salut! Bine ați venit la Military Test. Astăzi vă prezint un topor. Este made în China. Vine într-o cutie de carton neinscripționată. Este no name, dar imită topoarele de la Fiskars. Puteți să-l găsiți pe piață și sub diferite branduri. Vine cu o teacă din nylon cu prindere la curea și mai are o agățătoare. Este un topor mic, dar destul de solid. Capul este din oțel inoxidabil. Iar mânerul este coada este din plastic. Nu cunosc ce fel de plastic. La modelele de la Fiskars, coada este din poliamid, ranforsat cu fibră de sticlă. Este gol pe interior. Pentru a absorbi șocurile în momentul în care este lovit. Are inel pentru șnur. Lungime totală. Nu uitați să vă abonați la canalul de YouTube. Subscribe. ...36 de centimetri. Lungime cap 12,7 cm. Lungime lamă, lungime tăiș 6,7 cm. Grosime 1,7 cm. Și o greutate totală de 576 de grame. Nu vine foarte bine ascuțit.